Bine ai venit la Business cu Inteligența Artificială, podcastul care te arată ce e posibil cu adevărat să creezi în business-ul tău în momentul în care folosești inteligența artificială. Vei descoperi aici antreprenori cu experiență sau la început de drum care îți arată cum inteligența artificială le-a crescut business-urile, le-a transformat munca, le-a adus mai mult timp și mai mulți bani. Sunt Monica Ducu, am peste 20 de ani de experiență de business în care am lucrat cu peste 3.000 de companii și antreprenori și am implementat inteligența artificială în peste 90 de business-uri. Pasiunea mea pentru inteligența artificială a venit din căutările mele de a găsi metode prin care fac business-ul mai simplu, mai ușor, mai eficient, mai rapid și cu mult mai multe satisfacții. Îmi doresc să descoperi aici, împreună cu noi, cum inteligența artificială poate contribui la ceea ce e important pentru orice antreprenor. Mai mult timp, mai mulți bani, mai mult impact. Bună, Ralu, și bine ai venit! Mă bucur din suflet că ne întâlnim astăzi și în formula asta să vorbim despre inteligența artificială. Noi vorbim destul de des, ne întâlnim destul de des și vorbim despre business-ul tău, despre cum îți crești business-ul, de magia pe care o creezi împreună cu clienții tăi și câteodată mai vorbim și de AI și ChatGPT. Dar astăzi vreau să vorbim despre business-ul tău, despre ceea ce creezi acolo, despre curajul pe care l-ai avut să faci saltul necunoscut, să lași în urmă jobul de corporație după foarte mulți ani în care ai avut funcții înalte și ai făcut lucruri absolut extraordinare. Curajul pe care ți l-ai luat să-ți urmezi inima și sufletul și să faci un business spiritual, să faci un business care îți place foarte mult și îți aduce foarte multă bucurie. Da, te las pe tine să spui despre ce e business-ul tău și cum te-a impactat AI-ul și ce valoare ți-a adus AI-ul și în special ChatGPT în business. Mersi. Mă bucur și eu, Monica, ne revedem și în acest cadru. Este un pic atipic, într-adevăr, pentru mine. Și ce pot să spun este că, da, într-adevăr, noi ne cunoaștem de ceva timp. De mai puțin timp am început să lucrăm împreună și pe zona de business, unde, într-adevăr, m-ai ajutat să reușesc să sparg, să zic eu așa, niște tipare și să îmi fac curajul de a îmi sparge niște bariere. Businessul meu este despre a mentora, despre mentorat. Mentorez oamenii să se cunoască pe ei, să lucreze din esența lor, pentru că în momentul când lucrezi din esența ta, te cunoști, știi cine ești, știi cine sunt granițele, știi care sunt granițele și știi să pui acele limite sănătoase cu ceilalți. Pot să spun că mă împlinește foarte mult acest business pentru că după o lună, maxim două, clienții au o transformare. Efectiv, este o transformare de perspectivă, o transformare de energie și îi văd cum revin la viață, revin la ceea ce sunt ei, știu că sunt văzuți și știu că sunt ok să fie cine sunt ei. Prin urmare, mă întrebai curajul. A fost un proces și observ că procesul este cel mai fun dintre toate, pentru că ne învață pas cu pas să avem curaj să fim noi, să avem curaj să învățăm cum să ne descoperim și cum să evoluăm. Prin urmare, cam despre asta este business-ul meu în momentul de față. E un business care, cum spuneam, mă împlinește foarte, foarte mult și care mă face, într-adevăr, foarte fericită. Și atunci când suntem fericiți, se vede. Transmitem acest lucru natural și viața noastră se transformă și totul în jurul nostru se transformă. Cam despre asta este vorba. Când faci lucrurile din esența ta, devii fericit. Da, felicitări și felicitări pentru curaj, pentru că tu nu-l vezi atât de mult din afară, dar eu știu că foarte mulți oameni, și asta știi și tu, foarte mulți oameni își doresc o transformare, curajul să lase în spate o corporație și o carieră și să plece pe un drum
care îi cheamă inima, să facă lucrurile cu mai multă libertate, cu mai multă bucurie și să faci asta, hai să zicem, la 20 ceva de ani, altceva decât la 40 ceva de ani. Că spuneai că noi ne-am întâlnit în București când eram amândouă director regional și ne vedeam săptămânal la ședințe și da, nu ne-am gândit noi că peste mulți ani ne vom întâlni într-un context similar, pentru că făceam același lucru atunci și facem același lucru acum. Da, ne urmăm inima și facem lucrurile cu pasiune. Spune-mi despre AI, dar aș vrea să-mi spui, pentru că ai plecat recent din corporație în rolul tău de manager, de lider al unei echipe, și cum te-a ajutat AI-ul acolo și cum te ajută în business, pentru că știu că ai multe experiențe și de acolo, din zona de Așa este. corporație. Așa este. Um, Să zicem că prietenia mea cu AI-ul a început oarecum natural. De ce natural? Pentru că mie îmi plac schimbările. La mine este o caracteristică a mea, îmi place să încerc lucrurile noi. Așa că pentru mine AI nu a fost ceva scary, a fost ceva wow, hai să încercăm. Am încercat de câteva ori să mă joc cu AI-ul. Nu am obținut neapărat ceea ce îmi doream și de obicei le las când lucrurile nu ies, le las pentru că știu că o să le mai încerc la un moment dat, ne mai împrietenim, mai revenim până reușim um, să ne împrietenim și să ne ducem pe aceeași cale, să zic. Pe mine m-a ajutat într-adevăr foarte, foarte mult cursul tău, pentru că mi-a deschis un pic perspectiva. Faptul că am înțeles că prompturile de fapt sunt cele mai importante m-a ajutat foarte mult să creez valoare în orice. În... Și atunci interacțiunea mea cu AI-ul, nu numai că s-a îmbunătățit, ca să zic așa, relația noastră nu numai că s-a îmbunătățit, deja am dezvoltat o relație mai sănătoasă. Și la ce l-am folosit în primele faze a fost la munca de birou și munca neapărat pe care o făceam eu, cea pe care o făceam, trebuia să scriu memo-uri către comitetul executiv. Memo-uri care puteau să ia destul de mult timp, pentru că era o zonă și de creație. Să-ți pui gândurile în ordine, să scrii, da, și să revii de mai multe ori asupra ceea ce ai scris, pentru a vedea că, într-adevăr, argumentația este bună, faptul că ești concis în ceea ce spui și, pe lângă asta, bineînțeles, îl dădeai la validat cu mai multe părți și lua timp. Adică acest proces putea să ia și o săptămână, pentru că, până la urmă, făceai un memo, dar îl făceai printre picături, printre alte activități. Și atunci pe mine m-a ajutat foarte mult, pentru că îi spuneam, ca și prompt, îi spuneam de ce am nevoie, care sunt argumentele, care este subiectul și în 5 minute aveam un memo. Bineînțeles că îmi mai lua timp după asta să îl modific, să văd, să aduc alte argumente. Ceea ce mi s-a părut interesant este, la un moment dat, ChatGPT-ul m-a surprins venind el cu un alt argument și a fost foarte de ajutor. Adică mi-a dat o altă perspectivă pe care eu nu o văzusem. Și atunci mi s-a părut foarte eficient. Mie mi se pare tot timpul să mă duc pe zona în care cum pot să fac eficient lucrurile, mai eficient lucrurile. Și atunci m-a ajutat foarte mult în a eficientiza activitatea. Și de aici au fost e-mail-uri, de exemplu, în care trebuiau să comunic anumite schimbări, anumite lucruri. La fel, de unde îmi lua poate o zi, două, pentru că scriam, reveneam, modificam. Acum, în 10 minute, 15 minute maxim, aveam e-mail-ul respectiv. Așa că a fost wow! Cred că tot timpul mi-am dorit în viața asta să am pe cineva care îmi citește gândurile și face lucrurile mai repede. ChatGPT nu mi-a citit neapărat gândurile, am spus eu așa, dar el dezvoltă. Dezvoltă și este wow. Așa că aici m-a ajutat, iar mai mult decât atâta, la un moment dat am făcut un mini curs de 2 ore cu colegii mei, prin care le-am arătat cum poate să folosească prompturile și cum poate să îi ajute în eficientizarea activităților. Și de atunci a devenit, să zic așa, indispensabil.
Cât Da. crezi tu că ți-a îmbunătățit, ți-a eficientizat timpul, că ți-a redus din timpul tău și eventual al echipei tale folosind ChatGPT? Ca să zic așa, ca și procent, nu pot să zic că este un procent extraordinar de mare, pentru că îl foloseam în anumite momente, dar pot să spun că dacă, cum spuneam, dacă înainte îmi lua 5 zile, cu tot cu a discuta cu ceilalți, etc., acum îmi lua maxim o zi jumate. Deci, dacă vrei, timpul s-a redus considerabil. Nu știu, de la 5 la o zi, 5 zile la o zi, e, e semnificativ. Da, pentru că Mai ales în alea 5 zile te stresa oricum că e acolo. Faptul că îl terminai într-o zi jumate, asta nu da, mai spun. Da, da, da. Adică timpul ca timp, dar zona, să zic așa, emoțională, psihologică, faptul că îți stătea ceva pe cap, iarăși era ceva destul de stresant, într-adevăr. Da. da, super. Și legat de business, de ce faci acum, cum îl folosești acum? Legat de business, cum îl folosesc acum? Acum îl folosesc în mai multe zone, pe lângă zona de content care este, să zic așa, naturală, cunoscută. Ce m-a ajutat pe mine foarte mult este a-mi așeza ideile. Mi este foarte simplu, de exemplu, să fac o tură de parc și să îi explic lui ChatGPT, să vorbesc cu el, să-i spun gândurile mele, pentru că atunci când te plimbi, de obicei ești într-o zonă creativă, îți vin idei. Și atunci îl am la îndemână. Nu trebuie să unde scriu, ce scriu, stai să-mi aduc aminte, și pur și simplu îmi înregistrez vocea și îi spun, vorbesc cu el și el îmi scrie ceea ce eu spun și apoi îmi și face concis. Îmi scrie concis de fapt ce vreau să spun în fraza respectivă. Așa că atunci când ajung acasă, mi este foarte simplu doar să iau cu copy-paste într-un document și să îi dau o formă finală. Da? Deci aici eu personal nu am cuvinte să exprim cât de frumoasă mi-a făcut viața, că de fapt este frumoasă, e ca și când eu am un asistent care îi dictez ce trebuie să zică. Da. Asta e o chestie foarte tare, pentru că eu aveam pe vremuri un astfel de asistent care îi trimitea mesaje vocale ca să le transforme în content și trebuie să recunosc că nu neapărat era de succes, adică faptul că folosea un anumit tip de cuvinte sau un anumit limbaj, era mai greu să-mi folosească limbajul. ChatGPT știe să schimb în momentul de față, știu să-i cer modul în care să se exprime și oricum mi-a învățat modul în care mă exprim și atunci îl folosește pe ăla preponderent. Că dacă îl lași, devine foarte formal, la stilul de corporație, dar în momentul Da. în momentul în care ne mutăm în zona de business, în ceea ce facem noi și în content, nu mai trebuie să comunicăm la nivel de corporație și da. Da, dar și aici recunosc că m-au ajutat foarte mult pentru că e greu după 20 de ani de corporații, e foarte greu să-ți dai seama că, adică intuitiv știi că folosești același stil, dar nu știi neapărat cum să te duci pe un alt stil. Și atunci pe mine ce m-a ajutat? M-au ajutat și stilurile diferite ale AI-urilor. Pentru că sunt mai multe tipologii și atunci puteam să mă duc în 3 tipuri diferite de AI, să le dau fix același lucru și fiecare venea cu limbajul lui. Unul mai corporatist, unul mai formal, unul mai prietenos. Și atunci m-a ajutat foarte mult să văd diferențierea asta și până la urmă să-mi găsesc eu vocea mea printre toate. Da, asta e cel mai important, pentru că unul din miturile sau motivele pentru care oamenii nu folosesc AI-ul, pentru că nu e autentic sau nu vorbește în vocea noastră. Dar și asta e o educație. Și m-am gândit la un moment dat că motivul pentru care am
învățat atât de repede să comunic cu AI-ul pentru mine a fost probabil pentru că conducând echipe mari de-a lungul timpului, mi-a luat ceva timp să învăț să comunic, să le spun oamenilor și să obțin de la oameni ceea ce aveam nevoie, că nu funcționează din prima. Adică e o anumită abilitate să înveți să comunici și cum să ceri oamenilor lucrurile. Și e posibil că și de aia să-ți placă atât de mult AI-ul, pentru că folosești aceleași abilități pe care le ai în relația cu colegii din echipe. Da. Așa este și, într-adevăr, ce mi-a folosit este înțelegerea asta de a-mi găsi vocea. Pentru că, într-adevăr, prima dată AI-ul îți răspunde după vocea lui. Și atunci am învățat și eu, la rândul meu, să știu ce să-i spun ca vocea mea să rămână acolo. Ceea ce asta mi s-a părut foarte interesant. Adică dacă AI-ul are de învățat lucruri și să se adapteze, și noi avem de învățat și trebuie să ne adaptăm. Adică e la dublu și e foarte interesant. Este și despre evoluția noastră, de fapt. Păi e ca o relație și asta am descoperit stând de vorbă cu oamenii, că fiecare și-a creat propria relație diferită, după chipul și asemănarea lor, și-au creat o relație cu AI-ul. Și abia când și-au creat relația cu AI-ul, au început să aibă rezultate. Dar nu e... Asta e un exemplu pe care îl mai dau. Nu intri într-un bar și, primești o cerere în căsătorie. Urmează niște dating-uri, relația durează. Mutat împreună, apoi ne căsătorim. Exact la fel e cu AI. Oamenii se așteaptă să aibă rezultatele de la căsătorie. Ori e o relație la care trebuie să construiești, în care te frustrează la început, că lucrurile nu funcționează așa cum le vrei și ajungi să ai tot mai multe momente de wow, ce tare e, mamă, ce m-a surprins într-un anumit aspect. Da. Super, mă bucur mult. Niște exemple din viața obișnuită ne dai? Da, am câteva exemple din viața obișnuită. Unul dintre ele este, la un moment dat am prins foarte aglomerat pe Valea Prahovei, unde stă cu orele, și nu mai știam ce să fac cu copiii. Am găsit adică ne-am jucat fazan, ne-am jucat diverse jocuri. Până la urmă m-am gândit să îl întreb pe ChatGPT niște întrebări de cultură generală și îl rugam să-mi dea calupuri de câte cinci întrebări de cultură generală. Și aici am ajutat foarte mult, pentru că copiii la un moment dat îmi și spuneau: hai, încă cinci, mai vrem. Și am zis: mai dăm încă 10. Și săracul la un moment dat cred că a cedat un pic, pentru că și le repeta. A fost foarte haios și trebuia să-i spun: mai zis, mai dă-mi altele. Așa că aici recunosc că m-a ajutat o oră, am reușit să o scot la capăt cu copiii. Cred că am stat 4 ore în coadă atunci, deci a fost cam mult, a fost epuizant. Și unde m-a mai ajutat într-adevăr a fost pe zona de matematică cu cel mare, unde poate dacă n-am știut eu să-i arăt sau să explic o metodă, l-am rugat să-mi explice cum să explic și atunci mi-a fost un pic mai simplu ulterior. Da. Așa că, foarte tare chestia asta, foarte, foarte tare, pentru că da, uneori la școală nu prindem tot, profesorii au un anumit ritm și fiecare copil e diferit și învață diferit și da, de asta ajung părinții să facă temele cu copiii, dar eu tot spun că ChatGPT e cel mai tare profesor din lume, adică și știe să-ți explice în stilul tău, oricare ar fi stilul ăla, știe să-ți explice pe stilul tău și asta mi se pare extraordinar. Plus că dacă vrei să înveți o limbă străină, te ajută și să o înveți cu accent dacă vrei, dacă e engleză cu accent britanic sau cu accent american, ceea ce rare ori vei găsi un profesor care să știe să le combine pe ambele. Da. Și mă bucur că te-ai... la lecțiile de franceză ale copilului. Foarte tare, da, foarte, foarte tare. Pentru că asta îmi place foarte mult, când înveți o limbă străină îți corectează cuvintele și asta greu găsești pe cineva care să facă asta cu tine și să fie disponibil 24 din 24. Adică... Așa este. E un efort și acolo.
atunci, iarăși, e un efort de timp, de Mhm. resurse, efectiv, energetică, că poate nu ai tot timpul energia necesară să stai acolo și să explici și să fii și răbdător și da, așa este. Da. Spune-mi un pic despre mitul ăsta că ne va lua locurile de muncă, mai ales în contextul în care ai condus echipe și echipe mari și relevante. Ce părere ai despre faptul că se spune că AI-ul ne va lua locurile de muncă? Um, eu nu cred neapărat, sau dacă vrei, este parțial adevărat, poate anumite locuri de muncă, dar pe mine m-a frapat un pic și mi-a deschis un pic mintea, zona în care știu că citisem undeva că de fapt nu ne va lua efectiv locurile și nu este va, locurile de muncă de fapt se vor fi înlocuite cu cei care știu să scoată ce mai bun, potențialul maxim din discuția asta cu AI. Și atunci pentru mine a fost un pic, mi-a deschis alte perspective. Și de ce mi-a deschis alte perspective? Odată pentru că, într-adevăr, este un nou job, acela de a ști să discuți cu AI-ul, mână la mână, și de-a lungul epocilor, tot timpul a trebuit să ne adaptăm. Deci, aici, cred că depinde mai degrabă de fiecare dintre noi să vrea să se adapteze, unul la mână, și doi la mână, este o zonă în care, în momentul, de fiecare dată când ceva dispare, dispare cu un scop, face loc la altceva. Așa că este mai interesant să te uiți la ce ați mai face loc, da? Și să înveți din timp lucrurile de care va fi nevoie pentru acel loc. Um, Prin urmare, ți-am spus, pentru mine, orice schimbare, dacă ne uităm de-a lungul epocilor, ce s-a întâmplat este să ne facă loc pentru altceva. Și una este să te duci cu dropul de sare, că vai de mine, o să cadă, o să cadă. Și una este să îți pui energia în nu o să cadă, ci hai să văd cum să fac, să învăț ceea ce va fi necesar acolo unde face loc. Da? Deci este efectiv schimbare de perspectivă și este pur și simplu un shift de energie. Îți shiftuiește energia acolo unde este constructiv și face sens. Mai vreau să întreb ceva, tot datorită experienței tale în corporație. În, au făcut un studiu chiar de curând, e făcut în America, Anglia și Canada, pe companii și au ajuns la concluzia că doar 7% din angajații din companii folosesc zilnic AI-ul, în speță cei care îl folosesc zilnic, 90% folosesc ChatGPT, adică au acces la același lucru la care avem și noi. De ce crezi tu că la aproape 2 ani de la lansarea AI-ului, utilizarea lui în companii e doar la nivel de 7%? Pentru că, așa cum spuneam, este un proces. Totul Mhm. este un proces. Da? Noi ce trebuie să facem este un proces de învățare. Pe mine m-a surprins, de exemplu, în momentul când lucram cu echipe mari, cât de nu neapărat greu, că nu este vorba de greutate, niciodată nu e vorba de greutate, este vorba de timpul necesar pe care îl dai procesului. Prin urmare, era foarte haios, pentru că de fiecare dată când se implementa ceva nou, exista un delay. Da? Adică astăzi îl implementam și vedeam efectele sau faptul că ceilalți integrau schimbarea undeva peste 3 luni. Da? Deci era acest interval de timp necesar asimilării informației noi. Da? Iar această informație se asimilează cu training de obicei. Da? De obicei sunt persoanele care sunt pioneri, care sunt curioși și se duc ei, le plac schimbarea și se duc ei, dar ceilalți oameni sunt în zona în care trebuie învățați, explicați la ce folosește, cum este eficient. Eu nu am văzut neapărat în zonele de companie partea aceasta în care sunt training
challenge-uri specifice, modul în care putem să folosim AI-ul și una este să înveți să-l folosești și una este să îți arate cineva la ce să îl folosești și în ce situații să-l implementezi. Pentru că, de fapt, acolo este cheia. Eu învăț lucruri noi, dar nu mă prind neapărat din prima unde aș putea să fac să și aplic. Și atunci procesul ăsta prin care învăț unde să-l aplic e destul de... ăsta ia mai mult timp. Și atunci zona de training este aia în care ți arată, nu ți arată cum, ci și unde. Și atunci, în momentul respectiv, procesul este mai rapid. Da. Te întrebasem asta pentru că tu ai făcut training-ul cu colegii tăi. Ei au fost foarte uimiți, l-au adoptat urgent pentru că au văzut un real beneficiu pentru ei. Și de asta puneam în balanță faptul că doar 7% din oameni, din angajați îl folosesc. Și da, sunt total de acord cu tine că e un proces în primul rând, companiile trebuie să fie deschise, dar în principiu cele pe care s-a făcut studiu 60-70% erau deschise spre asta. Deci asta nu era o problemă. Sunt companii care nu sunt deschise la asta și, într-adevăr, partea de training contează foarte mult și, cum ai zis și tu, că, ok, te-ai pus în fața ecranului și ai vorbit cu ChatGPT, dar în momentul în care ai făcut cursul și eu ți-am arătat, uite, aici îl folosești, aici îl folosești așa, și aici îl folosești așa, știu că am primit de la tine după aceea vreo 20 și ceva de mesaje în care îmi spuneai, wow, l-am folosit, că acum ne-ai spus doar câteva, dar atunci erai atât de entuziasmată de câte locuri ai găsit să-l folosești. Cred că în curs am peste 100 de exemple unde poți să-l folosești, dar după ce treci prin curs, descoperi în viața ta cum poți să-ți îmbunătățești viața și unde poți să-l folosești. Adică cursul e doar deschiderea ca să îți dea idei de cum îl folosești. Și faptul că ai făcut training cu colegii tăi, tocmai pentru că știai, astea sunt provocările, aici ChatGPT, aici îmbunătățește, aici îmbunătățește. Exact cum ai zis, cineva trebuie să-ți arate cum viața ta devine mai bună, că așa se vorbește, AI-ul ne îmbunătățește viața. Cum? Aici e challenge-ul. Așa este, pentru că care e chestia, în momentul când faci de multe ori un lucru, îți devine natural. Dar când este la început, nu este natural, nu este la îndemână să-l faci, trebuie să-ți aduci aminte. Copiii noștri probabil vor trăi cu zona asta de natural. Și apropo de, uite, un alt exemplu pe care l-am folosit cu copilul meu și care mi-a fost foarte util, a scris o compunere și l-am întrebat pe ChatGPT, am spus compunerea și l-am întrebat pe ChatGPT ce notă i-ar da acelei compuneri. Și atunci ChatGPT a făcut efectiv o sinteză a lucrurilor pe care le-a făcut bine și lucrurile care ar trebui îmbunătățite. Faptul că ai un feedback la cald, ce ai putea să îmbunătățești și ce ai făcut bine, în momente în care profesorul nu se poate să zică tot timpul chestia asta și nici eu, nu? Nefiind de profesie, probabil că nu sesizez atât de ușor lucrurile, mi s-a părut foarte util pentru el, pentru că era o opinie obiectivă. Și una este să-i zic eu, și una este să vadă scris obiectiv ce a considerat ChatGPT că este bun și unde ar trebui să îmbunătățească. Și el a avut un moment de aha. Da? Dar era aha-ul pe care eu deja îl mai pusesem de câteva ori, dar n-a fost aha atunci. La ChatGPT a fost aha. Știi ce? E foarte fain și mă bucur mult că ai menționat asta, pentru că el, când îți dă feedback, începe cu cele pozitive și cu super aprecieri, ca un coach veritabil, și atunci, după ce îți dă acel feedback, vine și cu, uite, asta ai putea să îmbunătățești, pentru că îți ridică nivelul de energie, așa cum am învățat în teoria feedback-ului, îți ridică nivelul de energie cu a spune lucrurile bune și apoi, când ești în acel nivel înalt de energie, ok, ești mai deschis să primești și ce ai de îmbunătățit. De multe ori primim feedback-uri de ce facem prost și ne scade nivelul de energie, de nu mai avem chef să le îmbunătățim pe alea, pentru că ne scade și încrederea în noi. Când primim doar feedback-uri negative, scade și încrederea în noi. Dar ChatGPT știe foarte fain să facă asta. Dar el și știe să dea feedback. Asta e altă chestie. Da, el știe să-ți spună A, B, C, D. Noi spunem da, foarte frumos, foarte bine. Foarte așa. Bravo, dar mai fain ceva, da.
Da, cam așa. El a fost foarte, este bine acolo, acolo și acolo, da? A dat argumentele, a dat feedback-ul până la capăt. Uite, Da. vezi, și poate că de-aia băiatul tău a fost mai deschis să primească feedback-ul și momentul de aha, pentru că Mhm. l-a livrat într-o formă psihologic adecvată pentru creștere și pentru a primi feedback. Da, Da, foarte mă fain. că Da, așa este. da, putem învăța să fim părinți mai buni cu ChatGPT. Ralu, draga mea, spune-mi, te rog frumos, unde te găsesc oamenii, cum dau de tine, cum află mai multe despre tine. Mhm. Eu am un site care este foarte simplu, ralucamaria.com. Acesta este și numele meu, de altfel. Și acolo pot să își um, să-și programeze o întâlnire cu mine gratuită, pentru că eu cred foarte mult în zona asta în care oamenii prima dată trebuie să aibă o primă interacțiune în care să se cunoască, să vadă cine ești ca om și dacă eu vibrez cu tine. Avem acea chimie, cum se spune. Și atunci, pentru mine este foarte important, mi se pare o chestie de respect, ce este respect reciproc, în care avem această primă întâlnire de 45 de minute, în care discutăm despre ce îți dorești și facem practic o sesiune. Așa că acolo fix pe site își pot programa o sesiune în care să descopere despre ce este vorba și cum de fapt pot să se descopere pe ei. Mai mult de atât, eu mi-am ales zona asta de mentorat pentru că mentoratul este ăla în care te învață să lucrezi și să te dezvolți singur. Eu nu cred în zona aceea de terapii de lungă durată. Eu cred că este important să-ți dau pașii, să-ți dau acele instrumente de care tu ai nevoie, astfel încât încet, încet să te descurci singur. Prin urmare, dacă în general terapiile le încep cu o sesiune pe lună, am clienți care după 2-3 luni am ajuns la sesiuni de 2 ori pe lună. Pentru că deja ei au instrumentele și știu cum să se descurce singuri. Astfel încât încet, Cred că încep cu o sesiune pe săptămână, ai zis o sesiune pe lună, o sesiune pe săptămână și apoi treci la o sesiune la 2 săptămâni. Da, ok. exact, da. Mhm. Ralu, mulțumesc din suflet, te apreciez enorm de mult că faci lumea un loc mai bun și până la urmă asta e misiunea fiecăruia dintre noi, că întrebarea tuturor, mai ales în Mind Valley și pe zona de dezvoltare personală, care e misiunea mea? Clar, misiunea noastră este să ne bucurăm de viață și să facem lumea un loc mai bun și mă bucur că o faci acum din plin, îți urmezi această misiune și faci lumea un loc mai bun și ajuți pe oameni să se apropie mai mult de sufletul lor, să facă ce le place, să-și urmeze și ei la rândul lor misiunea, să-și descopere misiunea, să-și urmeze misiunea în viața asta. Mulțumesc din suflet și da, continuă cu ChatGPT să faci ce faci, că faci bine. Da. Da. Mulțumesc!